Ia-i troliu, mă. Troliu, troliu. Poze, poze! Uite aici. La sacrificiu! Leg de ăla? Leagă-l de asta, mă! Sau de asta? O leg de mine. Aici! Da, mă, da. Da, mă, da. Sau dă-l la ălalt. Ajungi? Da, de fie atletul. Agață-l de ăla, numai să ajungi. Ia-l de la... Gata, Iulian! Bă, poate, Dragoș! Cine e? Dragoș! Filmezi? Filmezi? Haha! Stai să vin aici, la dirijat! Băi! Băi, să fii atent acum! Fii atent! Apart în cap! Hai! Iulian, blochează spatele, când blochează? Asta e rămas bine! Da, adică asta, da! Da! Hai, învățăm mult! Hai, învățăm! O, ce e acolo, mâncați așa? Băi, Dorine, nu ai grijă la capă, țară! Ia ce pui, da! Ce strică, e? Dragoș, aici cu calitatea la rost! Da, da, da! Aici, bravo! Hop! Lasă, lasă! Nu mai strâns, nu mai strâns! Nu mai strâns! Îmi strângi cu toate compari! Vine, Iulian!